E interesant, nu? Nu vreau să... Păi e o intervenție chirurgicală. Cine a scos termenul ăsta? Poet național, se cheamă, în România. Bun. Și am zis că... Cine știe ce mai ieși de acolo? Nu vedeți că și parchetul, când are interesul, merge pe cărarea care își stabilește. E adevărat. Este foarte interesant. Și acum... Credeți că o să vină și o să verifice acele interceptări. Acele interceptări care au rezultat din mandatele de siguranță care au fost date în acel dosar. Cine știe ce mai fi pe acolo? Păi multe n-au fost date. Deci au fost n-au fost date și aveau o legătură cu cauza asta care a fost deschisă. Cum s-a deschis și cum nici nu mai are și atunci cine-i vorba aia românească? Hoțul neprins, negustor cinstit se cheamă, nu? Da. Dacă există elemente de altă natură și care pot să fie arătate, cum a zis, cu pisica, uite, cum a fost cu pisica, domnul Marcel Ciolacu, care cred că a arătat pisica, nu?